Bună ziua, dragii mei! Vreau să vă recit poezia Tot ce am făcut în viață în asum. Autor Eufimia Dumitrescu. Când norii albi și fumurii se duc, iar luna cu luciul luminos apare, de tine mereu amintea mi-aduc, de-a ta dulce și deasă îmbrățișare. Când dor sfârșietor mai simt în cale, prea mult te-am iubit, te mai iubesc. Sărutări dulci, dar și multă jale, cu brațele calde te învelesc. Din mintea mea nu pleci, încă te am, am vrut încet, încet să te apropii. Dorința am vrut să-mi împac, când frunza deasă îmbracă plopii, m-ai îmbrățișat, m-ai sărutat. În fiecare zi mi-aduc aminte gestul tău frumos și un oftat. Nimic nu mai e ca înainte, frumoasă în suflet să-ți rămâi. Amintirea mea minunată, cea din tâi, nu ca o poză urâtă din ziar, nici ca o floare uscată în erbar, pierdută în noapte și în târziu, gândesc la tot ce-i frumos și bun, de fapt rău sau poate bine, tot ce-am făcut în viață îmi asum. Eufemia Maricica Dumitrescu. Pentru voi, dragii mei, să aveți o zi minunată. Pe curând, mulțumesc!